Съемочная группа программы «Чевчелик» находится в Бессарабском районе в селе Абаклия. Мы приехали в семью Харуца, где занимаются выращиванием страуса. И расскажем сегодня нашим телезрителям, насколько прибыльный этот бизнес у нас в стране и приживаются ли эти африканские животные в нашем регионе. Георгий, такой вопрос. Скажите, пожалуйста, почему вы и ваша супруга, имея образование вообще в другой сфере, занялись таким редким, можно сказать, видом сельского хозяйства, животноводства у нас в регионе, в засушливом, разведением страусов? Noi am ales acest domeniu din punct de vedere că acest domeniu are perspectivă. Struții produc o carne foarte bogată în fier, potasiu, omega-3, 6, 9, care este foarte bună pentru consum atât la persoane care au probleme cardiace, cât și femei însărcinate și copii. Adică este o carne de viitor. Скажите, для того, чтобы начать свое дело у нас в Молдове, это очень затратно. Тем более, что эти, можно сказать, что эти животные, птицы, да, не выращиваются у нас здесь, чтобы их можно было подешевле купить. Вот что вложили для открытия, гранты, программа Пари 1+1? De atât am ales acest domeniu, că este un domeniu foarte rar întâlnit la noi în Moldova, pe când în România sunt foarte multe ferme care se ocupă cu creșterea struților. Pentru a dezvolta această afacere am apelat la un grant, la un program Pari 1+1, care am beneficiat de un suport financiar nerambursabil în sumă de 250.000 și care ne-a ajutat foarte mult pentru dezvoltarea acestei afaceri. Сколько вложили, если не секрет, на открытие этой фермы? И с чего начинали вообще? Со скольки Am особей? început cu bugeturile noastre personale, a meu, al soției, după care am apelat la grant și toate investițiile iarăși vin din ceea ce produce compania, adică ceea ce vânzări avem manual, investim iarăși din nou în companie. Să vă spun de o cifră exactă, nu pot să vă spun, trebuie de verificat pe contabilitate. С чего начинали? Со скольки особей? Am И как început вообще? de la 30 de pui care am crescut până la vârsta de 1 an, din ei am selectat 5 familii reproductive și acum aceste familii produc ouă, după care noi le incubăm și producem puii noștri. Я знаю, что ты обучался вообще разведением этих птиц в Румынии. Da, au fost 2 ani de studii în România, adică la diferite fermeri, cu diferiți fermeri mă întâlneam, care mă sfătuiau, îmi spuneau care sunt minusuri, plusuri, cum se îngrijește, cum se alimentează corect, ce tratamente trebuie de administrat. Făcând acești 2 ani, având acești 2 ani de experiență, de studii mai profundate în acest domeniu, am hotărât să ne apucăm să fondăm și noi o fermă de struți în acest domeniu. Pentru că la noi în țară era foarte dificil de a afla ceva informații dinspre dânsi și nu erau persoane competente în dezvoltarea acestui tip de afaceri. Скажи, пожалуйста, почему остановился именно на страусах? У нас есть и другие виды, и животных, и птиц, которые можно разводить. Вот почему именно страусы? Pentru că este o pasăre deosebită, cu o imunitet foarte mare, nu se întâlnește în fiecare gospodărie acest tip de animal. Pentru că acolo unde toți se ocupă cu puii, trebuie să venim și cu un alt tip de pasăre sau de animal, ceva mai diferit de alții. Скажи, пожалуйста, вот насколько эти птицы акклиматизированы в наших условиях и сложно ли их выращивать? Что для этого нужно? Sunt foarte bine aclimatizați, sunt rezistenți la temperaturi joase, cum ar fi minus 25, 20-25 de grade, nu au probleme cu frigul, cu ploaia, cu vântul și alte momente. Sunt aclimatizați foarte bine. Mănâncă produsele care se cresc la noi în țară, adică la noi pe terenurile noastre, cum ar fi porumb, grâu, orz, macuc și așa mai departe. Nu am întâlnit dificultăți și ei țin de temperaturi joase sau temperaturi înalte. Георгий, скажите, сколько особей у вас сейчас есть и планируете ли увеличивать количество и
я так поняла, что у вас есть инкубатор для выведения птенцов. Сколько каждый год выводите? La momentul de față avem 4 familii reproducătoare, 2 familii pre-reproducătoare care deja din anul 2024, din primăvara anului 2024 va produce ou care vor fi bune pentru incubare. Și mai preconizăm în acest an încă minimum 2 familii pre-reproducătoare pentru a ne extinde. Adică am trecut la o fermă nouă din anul trecut, da? Și dorim să ne extindem, să formăm mai multe familii reproducătoare pentru a incuba ouăle, să scoatem pui. Вот в этом году вы сказали, что у вас более 100 птенцов, или сколько было? Nu, pe an, adică preconizăm, asta e spunem, un business plan pe viitor, să producem mai mult de 100-200 de pui pe an. Есть ли желающие купить птенцов? Da, sunt foarte mulți doritori de a procura pui. Noi pe viitor o să le putem oferi această posibilitate ca să procure fără a sta mult în rând, că de exemplu anul acesta ca să procuri un pui distrus trebuie să stai minimum o jumătate de an în rând. Pe viitor preconizăm să avem mai mult stoc disponibil pentru a vinde la persoanele care au nevoie de acest produs. Насколько легко выращивать страусов по сравнению с другими птицами, той же курицей, теми же утками, теми же гусями, и чем нужно его кормить? Вот человек, который, допустим, хочет там обзавестись, он же должен знать, хватит ли у него корма или чем вообще он питается. Pentru a întreține struții este nevoie de o rețetă alimentară corectă. Este foarte simplu. Dacă comparăm cu alte păsări, cum ar fi găina, curca sau chiar și animale, oi, capre, vite, cred că cel mai ușor din toate aceste enumerate sunt struții. Doar că sunt anumite momente care trebuie de cunoscut. Sunt lucruri elementare, dar foarte importante, care trebuie de respectat. Cum ar fi, la puișorii mici nu trebuie să ciugulească obiecte străine. Ei absolut sunt foarte curioși de tot, dar spațiul unde stau trebuie permanent menținut curat să fie, ca să nu ciugulească obiecte străine, că din cauza asta au probleme cu digestia și decedează. Asta e un minus, adică un factor care duce la moartea lor. Plus, a doilea factor este o alimentație corectă, pentru că struțul în natură își găsește absolut tot ce dorește el, tot complexul de vitamine. Pe când acasă, dacă îl ții închis în țarc, trebuie noi să-i dăm toate componentele și toate vitaminele necesare, pentru că struțul crește foarte repede, adaugă în greutate, trebuie să aibă suficient calciu în organism pentru a-i menține oasele, da? Ca să nu se rupă picioarele și să nu ajungem la cazuri de deces. Вот мне один из фермеров, который также имеет страусов, но мало, сказал, что выгоднее накормить страуса, чем свинью. Так ли это? Намного, sigur că e mult mai convenabil să întreținem un struț, că de fapt noi în fiecare dimineață le cântărim mâncarea, adică la momentul de față, la ziua de astăzi, un struț matur, care îl vedeți în imagine, consumă 800 de grame de mâncare dimineața și 800 de grame seara. Puteți să vă dați seama că în comparație cu un alt animal, același vacă, capră, oaie, porc, consumă mult mai puțin. Pe lângă kilogramajul care au ei, adică în medie 100-120 de kilograme au la vârsta de un an de zile. Такой вопрос. Для того, чтобы содержать страуса, нужна большая территория. Они любят побегать, правильно? Da, este nevoie de un țarc cu lungimea de minimum 50 de metri, lățimea de 5-6 metri, cu o pantă, adică cu o deviere de 2-4%, pentru a se scurge apele de la ploaie. И страусы любят жить семьями, как у тебя? Da, familiile se formează la vârsta de un an jumătate, când deja se deosebesc masculii de femele și se amplasează în țarc câte un mascul și 2 femele. В этом году сколько семей планируешь формировать и как часто как бы они несут яйца? Anul acesta preconizăm să formăm încă 2 familii.
ceea ce ține de reproducere, o familie bine reproducătoare produce între 100 și 120 de ouă pe sezon, adică sezonul cald a anului. Sezonul cald începe la noi din luna aprilie și se finalizează în luna septembrie-octombrie. Как обстоят дела зимой? Нужно ли для этих птиц строить утепленные помещения или все-таки они могут и на улице? Nu, aceste păsări iarna sunt foarte bine adaptate la condițiile noastre, la zăpadă, la minus 20-25 de grade. În încăperea unde stau ei înăuntru noaptea nu este nevoie de încălzire, este nevoie doar să fie închisă din 3 părți hermetic ca să nu intre curenți de aer. În rest, stau foarte bine. Dacă ar fi mai mult de minus 25 de grade, ceea ce la noi în Republica Moldova nu se înregistrează, dacă ar fi mai mult de minус 25, atunci ar trebui de încălzit încăperele. Общаясь с другими фермерами, которые, вот я выезжаю во все населенные пункты, кто-то нутрии выращивает, кто кроликов, кто еще. И вот человек, который страусов тоже выращивал, сказал, что они его узнают. Вот когда человек приходит на ферму, если, говорит, я прихожу в другой одежде, в которой как необычно, то они на меня смотрят, как будто чужой пришел. Вот у вас какова ситуация? Они уже привыкли к вам, узнают вас? Struțul nu se deprinde de om, că nu e animală de companie, nu e pisică sau câine. El se deprinde cu culoarea îmbrăcămintei, cum a menționat și persoana în cauză. Adică poți fi și altă înfățișare, doar că același culoare la îmbrăcăminte. Nu schimbăm azi roșie, verde, albastră, dar până la urmă nu intri în contact direct cu struții, nu intri în țarc la dânși, am plasat în așa mod ca mâncarea să o dăm din afara țarcului, apa e exact așa și chiar dacă ne-aș schimba îmbrăcămintea, nu cred că ar fi un pericol pentru mine, neavând contact direct cu dânsii. Că doar masculii și doar în perioada de reproducere, ei sunt un pic mai agresivi, adică își apără teritoriul. Ei nu ies din țară ca să putem spune că sunt agresivi, ei doar își apără femeile și teritoriul lor. А если вот как мы пришли новички, стоит ли нам бояться приближать к ним, как вести себя с ними? Nu este nimic periculos dacă păstrați o distanță corespunzătoare, adică la un interval de jumătate de metru, maxim un metru de la gard, puteți să vă uitați, puteți să puneți mâna pe dânsii, doar să nu vă apropiați sau, mai bine spus, să nu intrați în țarcul lor. Потому что сказали, если разозлить страуса, то он пройдет через тебя и даже не увидит, где остановить. Da, corect. Dacă intrați la dânsul pe teritoriu, sunt sigur că ieșiți cu traume. В Молдове страусиное мясо – это, да и само, можно сказать, омлет из страусиного яйца – это, как бы сказать, даже деликатес или диковинка, да? Культуры потребления нету. Ты куда сдаешь свою продукцию, да, и как вот, на твой взгляд, приучить людей потреблять вот это деликатес? Deci așa, ceea ce ține de consumul de carne și de ouă, nu-l consumă toți oamenii, consumă cei care știu ce proprietăți și ce beneficii aduce carnea și oul de struț. Plus la asta, nici nu-ți permite toată lumea ca să consume această carne din punct de vedere a prețului care îl are. Exact cum ar fi aceleași crevete, același pește roșu. Nu toți își permit, îl procură și îl consumă cei care au posibilitate și cei care înțeleg în proprietățile acestor produse. Вот куда сбываешь? Я так поняла, что ты реализуешь всю продукцию в Кишинев. Da, la momentul de față noi nu avem struți care pentru abatorizare. Anterior, adică livram carne la un restaurant din Chișinău. Pe viitor preconizăm să implementăm un proiect, adică un abator, să avem unii să-i sacrificăm, după care o să semnăm contracte cu mai multe restaurante sau chiar și rețele de market din Chișinău. Скажи, пожалуйста, насколько простой житель, даже вашего села, даже нашей Гагаузии, насколько он сможет позволить себе хотя бы, как говорят, году один раз попробовать этот деликатес? Tot depinde de posibilitățile financiare, că kilogramul de carne nu e așa de scump, dar totuși în comparație cu acel de
cu acel de porc sau de găină e mult mai scump. Adică kilogramul real acum de carne de filet costă 600 de lei. Насколько полезно употребление страусиного мяса? Foarte multe beneficii are carnea de struț. V-am menționat și de la început că e foarte recomandată pentru boli de bodybuilderi care să nu consume steroizi sau hormoni de creștere, pentru mame însărcinate, pentru copilași mici, au proprietăți cum ar fi omega 3, 6 și 9, ceea ce conține și peștele roșu, potasiu, mulți aminoacizi și multe alte proprietăți și beneficii pentru om. Вот один из фермеров сказал, что самый трудный процесс – это выращивание птенцов, что они очень капризные, и чтобы вырастить из, допустим, там, из 100, допустим, 50, это очень сложно. Pui de struț se vând la vârsta de o lună, numai din motivul că până la o lună este cel mai greu proces. Da? Adică puiul de struț se incubează 38 de zile, după care 4-5 zile stă la ecluzare, după ce a ieșit din ou, încă 5-7 zile se usucă și nu mănâncă absolut nimic și nu bea apă, după care de la 7 zile până la 10-15 zile trebuie să-l învățăm să mănânce, adică să-l monitorizăm permanent, să ne uităm o ciugulit, nu o ciugulit, după care deja de la 2 săptămâni până la o lună de zile noi ne asigurăm că el mănâncă foarte bine, bea apă, nu are nicio problemă de sănătate, după care poate fi realizat. Планируешь расширяться? Sigur, asta este scopul nostru de viitor. Noi ne-am mutat că 5 ani de zile ferma a fost în localitate. Acum avem mai mult de jumătate de ani de când ne-am mutat pe un teren nou pentru a ne extinde. Asta este scopul de viitor. Скажи, пожалуйста, рабочая сила, одному нести такую большую ферму, это очень сложно. Есть ли рабочие, потому что молодежь, как сказать, особо не стремится и в животноводство, и в сельское хозяйство, наверное, у вас в селе то же самое. De fapt, a întreține așa o fermă cum avem noi la moment este nevoie de maximum 2 persoane. Pentru că, vorbind sincer la familiile reproducătoare și pre-reproducătoare, avem nevoie de 10 minute dimineața ca să le hrănim, 10 minute să le dăm apă. Exact același lucru se întâmplă la masă, exact același lucru se întâmplă seara. Dacă vorbim concret de îngrijirea familiilor reproductive, este nevoie de maxim 2 ore pe zi, adică în medie să luăm dimineața jumătate de oră, o oră la amiază și jumătate de oră seara. Adică maximum pe parcursul zilei este nevoie de 2 ore. De atâta este suficient o persoană, maxim 2, să întrețină această fermă. Ты проводишь экскурсии для туристов или такие нет? Nu facem excursii din motiv că nu avem timp disponibil pentru a întâlni oaspeții, dar orice doritor care ne contactează poate să apropie gratuit, să vină să viziteze ferma, dar cu sunet prealabil. А нет у вашей семьи в планах сделать здесь как туристическую зону, открыть небольшой, может, небольшой ресторанчик, где вы будете готовить, чтобы люди знали, что вот об Оклее можно там приехать? Там. Încă nu am ajuns la acest capitol să-l studiem foarte bine. Deocamdată suntem axați pe extinderea fermei și pe producere, da? Să producem carne, pui, familii și așa mai departe. Încă la acest capitol nu suntem pregătiți și nu am analizat foarte bine. Dar pe viitor probabilitatea există. Такой вопрос. Когда начинал свое дело, супруга поддержала, не сказала, зачем тебе, у тебя есть профессия? Da, soția mă susține permanent în toate deciziile care le iau. Noi împreună decidem ce să facem, cum să facem. Nu au fost întrebări de genul că nu trebuie, nu se poate, nu vrem să riscăm. Nu avem cu ce risca. Suntem în viață, suntem sănătoși, mulțumim lui Dumnezeu, lucrăm dimineața până seara și de aici vin și rezultate. Теперь еще, вот дай, пожалуйста, рекомендации тем людям, которые хотят, но боятся заниматься разведением страуса. Что им нужно в первую очередь знать, чтобы не прогадать и не прогореть на этом бизнесе? În primul și în primul rând trebuie să găsească o persoană competentă în domeniul afacerii cu struț, care să-l consulte și să-l monitorizeze pe tot parcursul acestui timp.
da? După care să procure pui de struț sau struț maturi, iarăși cu genetică sigură, pentru a avea un rezultat. Nu este nevoie de foarte mult efort fizic sau de lucru mecanic, să spunem, pentru a întreține o fermă de struț. Este nevoie de a respecta anumite norme, anumite condiții pentru a avea careva rezultate. Cel mai de bază este studierea acestui domeniu. El nu este greu deloc și dificil, dar dacă nu cunoști, asta este foarte grav. И сколько, допустим, должен быть стартовый капитал, допустим, начать с 2 слов себе, как ты говоришь, ну, семья, допустим, самец, самка, да, или начать, допустим, купить яйцо. Сколько вот... Dacă vorbim de cumpărarea ouălor, aici investițiile sunt foarte mari și riscurile tot sunt foarte mari. Odată ce procuri oul, automat trebuie să ai și sala de incubare, dar sala de incubare percepe anumite normative, cum ar fi aer condiționat, aerisirea încăperii, incubatorul, ecluzorul, tot procesul ăsta e cel mai dificil din această afacere, este procesul de incubare și e foarte, foarte riscant. Adică cu această latură, la sigur, nu-i sfătul pe nimeni să înceapă. A doua latură, plus la toate, pentru a incuba ouă trebuie să ai ferma care le produce, plus la asta transportarea ouălor de struț. La transportare rata de incubare scade foarte mult. Ceea ce ține de pui, dacă persoana își cumpără 3-5 pui și pierde un an de zile și unul dintre ei își decedează sau alte impedimente întâlnește, el peste un an de zile în viață nu o să mai vrei să crească struț. Pentru că un an de muncă, dacă îl facem pentru 3 struți sau pentru 10, diferență nu o să fie, dar rezultatele la finele anului o să fie mult mai mari. Cei care au buget destul, adică un buget normal, ce pot începe deodată cu familii pre-reproducătoare sau reproducătoare, adică din start au cumpărat familii care deja produc ouă, au făcut sala de incubare și în același an sau maxim peste un an deja își prinde a scoate investițiile. Noi am început de la pui, din punct de vedere financiar nu am fost disponibili și încet, încet, adică deja 5 ani și un pic, mergem spre extindere. И я так читала, что страус это такое птица, которую, когда ты режешь его, да, на убой, полностью все, что у него есть, все продается, все используется, так ли это? Da, din struț absolut tot poate decomercializat, dar nu la noi în țară. La noi în țară până la momentul de față, acest domeniu este, să spunem, la un nivel foarte jos, din punct de vedere că nimeni nu s-a ocupat serios și profesional de acest domeniu. De exemplu, pentru a prelucra pielea de struț este nevoie de utilaj, ceea ce noi preconizăm pe viitor. Pentru a folosi penile, scoarța de ouă, iarăși la noi încă este la un nivel foarte jos, pentru că scoarța de ouă se găurește, se scoate conținutul, scoarța se sculptează sau se pictează și după asta merge la realizare. Penile exact așa, decorative, se vopsesc, se curăță și merg decorativ la vestimentație sau într-o sală de nunți și așa mai departe. Pielea este o piele foarte rezistentă, este la nivel cu cea de crocodil, are undeva 10-15 ani garanție, dintre însă se confecționează pantofi, centuri, portmoneu și alte detalii care arată foarte bine și sunt la un preț destul de mare. Сколько может доходить до скольки килограммов страус и сколько килограммов мяса самое больше вы... Deci așa, pentru abatorizare struț se abatorizează în perioada 10-14 luni. Atunci are cea mai fină carne, să spunem așa. În medie 100-120 de kilograme are un struț la vârsta de 10-14 luni dacă este crescut corespunzător. Adică dacă îi dați tot complexul de vitamine, cele mai bune produse, atunci avem și rezultate. Din 100-120 de kilograme, maximul poate fi 30 de kilograme de carne. Adică bine ar fi 25, dar maximul 30 de kilograme de carne dintr-un struț. И такой вопрос, скажи, ты окупил уже вложенные затраты? Nu, noi suntem la nivel de investiții, chiar și în a 5-lea an noi mergem în investiții, adică încă
cred că minimum cu 2-3 ani doar în investiții mergem. Nu avem, pentru că noi nu am avut posibilitatea să avem 2 milioane, să construim tot timp de 2-3 luni și să ne apucăm de afaceri. Nu, v-am spus, treptat. Lucrăm, investim de atâta și anual ne lărgim cu 2-3 familii pentru ca să avem posibilitatea de întreținere. А был какой-то момент, может, чтобы ты pожалел, что начал? Nu, niciodată în viață nu ne-a fost rău și nici nu-mi pare rău că desfășor această activitate. Иногда, знаешь, у человека разные моменты в жизни бывают. Бывает ли у тебя такое, что можешь просто прийти и часами наблюдать за ними, просто вот отдыхать? Asta își fac, dar îi urmăresc nu pentru a mă odihni, dar pentru a depista anumite nuanțe sau probleme care pot parveni. Pentru că struțul este o pasăre care în caz că are o problemă de sănătate, ea nu decedează într-o zi sau în 2 zile. Ea arată dacă vorbim de un struț matur, cu 2-3 săptămâni înainte. Trebuie să fim foarte atenți la detalii, cum se comportă. Trebuie să le cunoaștem de fapt comportamentul și când o pasăre se simte rău, automat o observăm. С какими трудностями вообще сталкиваешься? Есть ли вообще они у тебя? Dificultăți ca în fiecare afacere sunt niște detalii mici la care, vă mai spun o dată, dacă tragem atenție din timp, le eliminăm. De exemplu, cum ar fi umiditatea incubatorului, trebuie permanent monitorizată, permanent cântărite ouăle ca să vedem cât o scăzută în greutate. Pentru că când ies puiul din ou, să fie tot bine cu dânsul, să absoarbă gălbenușul, ca să după 5 zile să poată mânca. И какой девиз в твоей жизни? Есть ли у вас в семейный какой-то девиз или рекомендации, как правильно выстроить свою жизнь, свой день, особенно когда находишься вот среди этих прекрасных птиц? Unicul lucru ce vreau să spun, nu este corect să ne jăluim pe conducere, pe primar, pe ministru, nu știu pe cine. Luați, munciți și să aveți rezultate. Indiferent de ce gen de activitate nu îți face, dacă aveți optimism și doriți să ajungeți la un anumit nivel, atunci luați și munciți. Prin muncă omul se proslăvește, de aici vin și rezultatele. Еще раз повторяюсь, те самцы, которые не защищают свою территорию, значит, что у него нету мужские гормоны, и он не хороший для репродукции. Да? Самец должен быть самцом, должен защищать свою территорию, должен репродуктировать, да. Чтобы самки несли яйца, чтобы вышли цыплята и так далее. Отдельно у тебя самки с самцами? Все так должны быть. То есть один самец, 2 самки в каждый вольер отдельно. Потому что если попадается 2 самца в один вольер, то они будут драться до смерти. А бывало такое, что кто-то выходил из вольера? Да, было и не разу. И что делали? Мы быстренько их по местам выгоняли. Ну, потому что если страус разгонится, его мало кто остановит. Да, у него 70 километров где-то в час, то есть бегает с большой скоростью. Его можно потрогать или нет? Да, конечно, эта самка, она вообще ничего не... Ее защищает самец. Да? Давай я тебя потрогаю. А этот бегает как сумасшедший. Он испугался чего-то. Да? Они оба испугались. Если бегает, то боятся чего-то. И когда видят грязь, либо вода, они сразу там и купаться. Поэтому у некоторых из них есть грязь на крыльях. Вот смотрите, здесь перья опали. Dacă este mascul, vedeți, el vine așa mai atent, mă bat. Это самцы возвращаются.
один страус достигает до 100 килограммов веса и может разогнаться до 70 километров в час. Как говорит Георгий, их одно удовольствие выращивать. Если бы он весил 120 и оттуда могли вытащить 100 килограмм мяса, то, понятно, он бы стоил дешевле. А так рентабельность где-то 20-25%. Поэтому и так дорого стоит. Короче, рассчитывать людям на то, что они попробуют... Да, рассчитывать люди, что они будут покупать через 5 лет мясо за 200 лей, то пусть... То есть это не будет возможность. Такая возможность. Но в жизни один раз попробовать. Да, 600 лей стоит килограмм филе, килограмм чистого мяса. А вообще, как оно готовится? Как обычное мясо? Нет, надо уметь и готовить ее, потому что это мясо кушается полусырым, да, с кровью, чтобы сохранили все ее плюсы, да, все вкусовые качества. Если ее жарить как мясо курицы или как мясо свинины, то ее даже будет невозможно кушать. Она то есть в структуре мяса нету жира, и поэтому чем больше ты ее жаришь, тем она жестче становится. Поэтому она кушается полусырая. Угу. Ну, плюс к этому сохраняется свойства. Нету, да? Только здесь, только в ножке. В грудь не 100 грамм мяса нет. Вообще ничего. Тут кость толстая и все. И на шею сзади, вот тут где-то да? килограмм мяса, да. Уже к горлу можно кушать, но в основном 99%. А с ногами что делаешь? С ногами, с перьями? Перья есть спрос, нету перьев. Вот как вы искали до сих пор, их нет. Спрос есть. С ногами есть и собаки, которые кушают. Есть что делать из них, но опять нужно оборудование, нужно квантитати, да, количество. А что вот с них делают? Ну и кости можно использовать и как порошок, как кальчу. Как кальчу, да, делать мука для... слышал, что для кошки, для собак этот кальчу помогает. Короче, ты не разочаровался в них? Нет. Они неприхотливые, очень. А ты птенцов уже всех реализовал? У нас процесс инкубации в каждую неделю. То есть в каждую неделю мы... Вывел, да, продал, вывел, продал? Не, вывел, вырастил до месяца, продал. Они уже адаптированы на эти условия, потому что в Африке бывает минус 5, минус 10, например, да? А тут минус 25. Так что они не тут у нас. Вообще в России есть много ферм, в Украине. Ты считаешь, что за страусиной фермами будущее? Да, конечно. Но это не я считаю. Это считают люди, которые проанализируют, которые знают о этой мясе, которые выучили, или как сказать на русском? Изучили, правильно, да. Они знают, что это мясо будущее, так и говорят. Потому что на его организм не действует никаких гормонов роста, никаких стероидов и так далее. Температура тела это 40-42 градуса. Поэтому они очень выносливые. Ну скажи, пожалуйста, когда оно будет стоить столько, что человек может позволить себе вместо, допустим, свинины, допустим, страусины? Да, никогда не будет стоить, не иметь такую цену, потому что вложения в корм очень большие, да. Из них мы можем брать 20-25 килограммов мяса, поэтому так дорого и выходит. Наша программа «Чивчилик» подошла к концу. Напоминаем, что мы были в гостях у семьи Харуца, которая занимается разведением страусов в селе Абаклия. Сейчас на ферме у Георгия Харуца более 18 особей, но в дальнейшем планирует расширяться, так как этот вид животноводства прибыльный в нашей стране.